Aș spune să începem această prezentare a cărții dumneavoastră cu ceea ce reprezintă subiectul, de fapt, al cărții, și anume, să spunem așa, ura care a apărut între Ștefan cel Mare și regele Poloniei Jan Olbrecht. Bănuiesc că nu era chiar o ură, ci erau niște rațiuni politice pentru care Jan Olbrecht a intrat în Moldova. Ați putea așa foarte pe scurt să povestiți intriga cărții? Desigur, nu cred că este vorba de ură personală, o ranchiună între regele Poloniei Jan Olbrecht sau Ioan Albert și Ștefan cel Mare, voievodul Moldovei. Cel puțin izvoarele care s-au păstrat până în ziua de astăzi nu relevă neapărat o ură personală între cei doi, ci mai degrabă atât unul cât și celălalt au urmărit în alte rațiuni de stat, cum am zice astăzi, de stat, deși în vremea încă nu existau state. Și Jan Olbrecht a încercat o campanie militară în cel puțin trei etape, care avea să îi scoată în cele din urmă pe turci din Europa. Și prima etapă îl viza tocmai pe Ștefan cel Mare. Prima etapă a campaniei trebuia să-l înlocuiască pe Jan Olbrecht cu Sigismund Jagello, singurul dintre frații jagelloni, care în momentul respectiv, la 1497, nu avea o stăpânire proprie. Cea de-a doua etapă a campaniei viza cetățile Chilia și Cetatea Albă pierdute în favoarea otomanilor la 1484 și, nu în ultimul rând, puterea Poloniei împreună cu puterea Moldovei condusă de un Jagellon urmau să elibereze Balcanii și poate chiar și Constantinopolul de puterea turcească. Dar Jan Olbrecht ține secret planul de a-l înlătura pe Ștefan cel Mare. Bineînțeles, planul despre care vorbesc acum este privit de istoric prin prisma faptului împlinit, pentru că izvoarele care fac referire la aceste evenimente și la aceste complicate rațiuni politice nu sunt foarte darnice în sensul acesta. Adică povestea coboară la 1495 la Congresul Fraților Jagelloni, când cei trei frați Jagelloni, deci Vladislav al II-lea al Ungariei și Boemiei, Jan Olbrecht și cu Alexandru, marele duce al Lituaniei sau marele cneaz al Lituaniei, și-au împărțit lumea. Doar că acest congres a desfășurat în spatele porților închise, în spatele ușilor închise, și niciunul dintre cronicarii prezenți nu a putut consemna ce s-a discutat acolo. Și Jan Olbrecht a păstrat secret acest plan până în ajunul bătăliei de la Codrii Cosminului din toamna anului 1497, zicând în mai multe circunstanțe și de mai multe ori că până și cămașa de pel, dacă i-ar cunoaște planul, ar arunca-o imediat în foc. Este interesant episodul de dinainte, când Ștefan cel Mare practic plătește haraciu către turci din prăzile pe care le dobândește un tâlhar, Muha. Tâlharul Muha, da. În provinciile ținând de Polonia. Dacă puteți să ne povestiți puțin episodul. La 1485, Ștefan cel Mare îi jurase credință lui Casimir al IV-lea, tatăl lui Jan Olbrecht, protagonistul evenimentelor de la 1497, îi prestase jurământul de vasalitate și, conform acestui jurământ de la Colomea, Ștefan cel Mare îi datora auxilium et consilium, deci sfat și ajutor lui Casimir al IV-lea, dar și Casimir al IV-lea, la rândul său, îi datora voievodului Moldovei auxilium et consilium. Și acest auxilium s-a concretizat, s-a materializat într-un contingent de cavalerie grea care l-a însoțit pe voievodul Moldovei în 1484 și în luptele pe care le-a avut cu Akinjii otomani din 1485. Totuși, se pare că acest contingent pus la dispoziție de regele Poloniei a fost departe de a fi suficient pentru a recupera cele două cetăți, Chilia și Cetatea Albă, care au reprezentat practic mărul discordiei în întreg acest conflict, care s-a prelungit, după cum putem vedea, pe 13 ani și după.
Probabil că Ștefan cel Mare îl considera pe Cazimir al IV-lea cumva responsabil pentru faptul că nu i-a acordat destul sprijin împotriva otomanilor, fiind el însuși, adică Ștefan, nevoit să se închine lui Bayezid al II-lea, probabil în 1486 sau cel târziu în 1489, și astfel fiind nevoit să accepte plata haraciului și toate obligațiile celelalte militare și de altă natură pe care le avea față de înalta poartă. Astfel că, cumva, Ștefan, prin acțiunile lui Muha, a încercat să-l pedepsească pe Cazimir al IV-lea, să-l pedepsească cu ghilimele de rigoare pentru neacordarea unui sprijin suficient și eficient împotriva Imperiului Otoman, care ar fi trebuit să fie învins după coaliția încheiată la Colomea în septembrie 1485. Dar și acțiunile acestea probabil au stârnit, să spunem, o animozitate a... Bineînțeles, au fost sfidare pe față. Și mai mult decât atât, în 1491, tâlharul Muha a fost prins de către polonezi, dar Ștefan cel Mare a încredințat o bună parte din Oastea Moldovei fiului cel Mare, lui Alexandru Sint Ștefan Vod, Alexandru fiul lui Eftochia de Kiev, fiul Evdochiei de Kiev, care a condus Oastea Moldovei în repetate rânduri în sudul Poloniei, în provincia Rusia Roșie, Galiția de mai târziu. Și, bineînțeles, aceste atacuri au fost o sfidare pe față la adresa regelui Poloniei. Și, nu în ultimul rând, trebuie subliniat și faptul că Ștefan cel Mare s-a descotorosit, să zic așa, de obligațiile pe care le avea față de Cazimir al IV-lea în 1489, în urma unui apel făcut la papă. Papa Alexandru Borgia i-a ridicat aceste obligații și jurământul prestat la Colomea și l-a lăsat pe Ștefan cel Mare să-și caute alți aliați, în speță pe regele Vladislav al II-lea al Ungariei și Boemiei. Despre sultan nu se menționa nimic, bineînțeles, în toată povestea, în tot eșichierul acesta politic, dar Ștefan cel Mare, deci, a fost absolvit de papă de obligațiile pe care le avea față de Cazimir al IV-lea, astfel încât a avut mână liberă să lase pe Muha să atace ținuturile sudice, să-l trimită pe Alexandru, pe Alexandre el Vodă, să devasteze aceleași ținuturi și mai ales să sprijine chiar și acțiunile dușmănoase ale tătarilor cu care Ștefan era aliat. Ce se întâmplă după aceea? Deci Jan Olbrecht intră cu armata în Moldova și acolo nu-i merge prea bine. Asediază cetatea Sucevei. Păi, în primul rând, cetatea Sucevei a fost un ghimpe în ochiul lui Olbrecht, că cetatea Sucevei ajunsese la maximul ei de dezvoltare și putere, cu ziduri înalte de 25 de metri, prevăzute cu piese de artilerie, cu armament de tot felul, cu o garnizoană bine determinată, bine alimentată, deci și-a cam rupt dinții, cum s-ar zice, în cetatea Sucevei. Dar poate nu atât cetatea Sucevei a fost o dezamăgire, cât prezența oștilor aliate a lui Ștefan cel Mare pe teritoriul Moldovei, în primul rând Oastea Transilvaniei, condusă de voievodul Bartolome Drafi, cu care se și înrudea prin Dragoș Vodă, cel care întemeiase Moldova cu vreo 150 de ani înainte, și apoi prin prezența turcilor și prin mișcările foarte amenințătoare ale tătarilor, care la 1497 nu au ajuns pe teritoriul Moldovei, în schimb au atacat Lituania, astfel încât i-au împiedicat pe lituanieni să vină în ajutorul lui Olbrecht să intre în Moldova. Și un sistem din ăsta de alianțe care a cuprins practic întreg spațiul central și este european s-a pus atunci în mișcare și l-a determinat pe Olbrecht să ceară și să accepte practic un armistițiu negociat de cancelarul Boemiei, care era în slujba regiului Vladislav al II-lea al Ungariei și Boemiei, de Václav Cici, care deci a reușit să negocieze în numele regelui său și a lui Bartolomei Dragfi cu Jan Olbrecht un armistițiu. Condiția era ca Jan Olbrecht să se retragă pe același drum pe care venise. Ori Jan Olbrecht a încălcat această condiție și s-a retras prin Codrii Cosminului, cel mai scurt drum, prin drumul negustoresc care trecea prin Codrii Cosminului, care, atât drumul cât și Codrii, era proprietatea privată a lui Ștefan cel Mare. Și probabil că asta a fost, cum să zic, motivul imediat... Lasă să plece? Sau a fost o rațiune... bine stabilită să-l atace în Ștefan cel Mare acolo în Codrii Cosminului. Greu de spus. Izvoarele, bineînțeles, izvoarele păstrate nu relevă toate aceste aspecte, dar ce
mă face să cred că Ștefan cel Mare totuși cumva undeva în spatele conștiinței sale a pus la cale să-l prindă pe Jan Olbracht într-o capcană din asta a morții, este faptul că în momentul în care polonezii au ajuns lângă Codrii Cosminului, capcana era deja pregătită. Deci pomii fuseseră deja înținați, pomii de pe drumul care traversa Codrii Cosminului fuseseră deja înținați și polonezii nu au avut habar de asta. Bunăoară, un profesor de la Cluj a atras atenția și pe bună dreptate a atras atenția asupra faptului că dacă ar fi fost pregătită capcana în noaptea dinaintea bătăliei, s-ar fi auzit. Nu știu dacă a auzit cineva, pe cineva tăind lemne cu toporul în pădure sau de toată pădurea. Apoi să lucreze o grămadă de bărbați cu topoare, să lovească în butuci, s-ar fi auzit. Ori capcana fusese pregătită. Probabil că Ștefan intuia că Jan Olbracht o să treacă pe acolo. Și nu era orice drum, era drumul Negustoresc, drumul care lega Liovul de Cetatea Albă. Deci era drumul mare, cum s-ar zice. Erau 12 km, 10-12 km care traversa de la sud spre nord Codrii Cosminului. Dar dacă judecăm așa post factum, au existat avantaje palpabile din ale lui Ștefan în urma bătăliei pe care a dus-o în Codrii Cosminului? Greu de zis, pentru că avantajele au venit... Cum spune Grigore Ureche, nu știu cum spune, era încins de... Înfierbântat de luptă, da. Da, deci fiind un fierbântat, Ștefan Vodă de războiul. Da. Avantajele au venit după aceea, în urma unei serii de campanii care au durat practic 2 ani de zile, din 1497 până în 1499, o serie de campanii din astea de represalii, în urma cărora a dobândit Pocuția, deci o provincie mult disputată între regii Poloniei și voivozii Moldovei, cu sabia. Într-o rundă de tratative cu reprezentanții regelui Polonia și zis: eu am obținut această țară cu sabia și n-am de gând să o dau nimănui. Și în sensul acesta, că starea de război fusese declarată și că Ștefan cel Mare a profitat de această stare să lanseze o serie de campanii împreună cu aliații săi otomani timp de 2 ani de zile și să pună mâna pe această bucată de țară care astăzi ar corespunde cu zona din jurul Cernăuțului, deci astăzi în Ucraina. Cum arăta oastea mobilizată de Ștefan cel Mare? Fiindcă avem în imaginarul nostru creat de istoriografia din perioada comunistă și nu numai, și înainte. O imagine aceasta unei oști de răzei și a țăranilor care participă la bătălie, că ei fiind cumva oastea directă a domnitorului. Dar cum spuneți, răzeșii s-a testat ceva mai târziu în istorie, costumele populare din... Și mai târziu. Cum arătau astea în realitate? Da, imaginea asta populară pe care o avem asupra oștii Moldovei, formată din țărani îmbrăcați în costume populare impecabile și cu toții în jurul lui Ștefan Vodă ca în jurul unui patriarh, un adevărat tribun al poporului și așa, a fost alimentată, bineînțeles, odată de istoriografia poporanistă. Nicolae Iorga a fost primul care a alimentat această imagine, după aceea s-a potrivit mănușă pe ideologia marxist-leninistă din anii 50-60 și a fost alimentată fără doar și poate de literatură. Mă gândesc în primul rând la trilogia Frații Jderea lui Mihail Sadoveanu și la, bineînțeles, la filmul Ștefan cel Mare, Vaslui 1475, în care țăranii sunt la ei acasă. Dar aici se pretează puțină nuanțare a treburilor. În primul rând, Ștefan cel Mare era un suveran medieval. Și el avea la îndemână o structură sociopolitică ce nu făcea excepție de la, sau făcea puține excepții de la pattern-ul folosit în epocă, și anume Ștefan cel Mare, ca toți suveranii din vremea sa, se bazea pe o oaste nobiliară. În speță pe boieri, pe mari boieri, care veneau la oaste cu cetele lor formate din slujitori tot de origine nobiliară, tot de origine nobilă, boieri mai mici, care erau mai săraci sau care aveau o situație economică mai precară, dar care slujau în casele marilor boieri,
Asta pe de o parte. Și apoi oastea privată a domnului, formată tot din mică nobilime, așa zis și Vitej în cronicile Moldovei, dar care nu apar ca atare în documentele epocii, ci apar ca nemiș. După cuvântul maghiar, nemiș, ce înseamnă nobil. Pur și simplu, nobil. Și, bineînțeles, erau și comunități libere, cu statut seminobiliar și cu ceea ce regretatul profesor Constantin Rezachevici a numit obligații militare permanente față de domnie. Asta nu înseamnă că erau într-una sub arme, dar trebuiau să vină la arme de fiecare dată când domnul îi chema, în schimbul unor scutiri fiscale, deci în schimbul unor facilități fiscale și în schimbul dreptului de a stăpâni și moșteni ereditar bunurile primite prin uric de la domnie, de la Ștefan Vodă. Și tocmai urmașii acestor mici proprietari, împroprietăriți de Ștefan cel Mare sau mai înaintea lui de Alexandru cel Bun sau de ceilalți voievozi ai Moldovei, urmașilor a treia generație, deci cel puțin a treia generație, coproprietarii acestor pământuri se cheamă Răzeș. Încep să fie atestați în Moldova din epoca lui Petru Vodă Șchiopul, deci de pe la 1580, rotund așa. Puteți să ne povestesc cum ați descoperit manuscrisul de la care a pornit scrierea acestei cărți, în arhiva teutonilor? Da, este vorba de arhiva secretă a moștenirii culturale prusace, care astăzi este păstrată în Berlin-Dahlem, dar care a stat în locația originală la Kaliningrad până în cel de-al doilea război mondial. Eu am ajuns la arhiva respectivă în 2012, căutând, bineînțeles, altceva. Cum se întâmplă de obicei, astea fac parte din micile bucurii ale cercetătorului când merge și caută ceva și fie nu găsește chiar ce și-a dorit, fie nu găsește deloc ce și-a dorit, dar în schimb găsește altceva. Eu m-am dus atunci, m-am dus țintit și anume căutam documentele privitoare la prezența Ordinului Teuton în Banatul de Severin în jurul anului 1430. Citisem despre existența acestor documente la Nicolae Iorga și la Erich Joachim, care a scris un studiu despre prezența teutonilor în Banatul de Severin. Banatul era o provincie, atunci Banatul era o provincie militară de la frontiera sud-estică a regatului Ungariei și regele Sigismund de Luxemburg l-a încredințat pentru o scurtă perioadă de timp, pentru circa 5-6 ani, ordinului teuton. Și eu m-am dus să văd documentele respective. Erich Joachim a semnalat 5 documente, eu am găsit vreo 150. Pe lângă cele semnalate de Erich Joachim. Dar dacă tot m-am aflat la Berlin și am avut câteva zile la dispoziție, m-am gândit care ar fi următorul moment în care Ordinul Teuton a avut legătură directă cu spațiul nostru și m-am gândit, bineînțeles, la 1497. Știam de existența acestui jurnal din literatura de specialitate, care îl citează după o ediție veche de la mijlocul secolului XIX, o adevărată raritate bibliografică. Și bineînțeles că ediția de secolul XIX nu mai corespunde exigențelor științifice de astăzi. Și atunci, găsind originalul, m-am gândit că ar fi foarte bine să fac o ediție critică, ceea ce am și făcut, o ediție critică, în care am transcris cele două variante ale textului, le-am comparat, am semnalat toate inconsecvențele dintre manuscrise și inconsecvențele față de ediția de secol XIX, care are în vedere doar una dintre variante, nu pe amândouă, dar l-am prevăzut și cu o traducere integrală în limba română, cu un studiu introductiv și cu un studiu special, un studiu de caz, să zic așa, cu relevanța acestui izvor al jurnalului de campanie ținut de Liborius Nacăr în timpul evenimentelor de la 1497 pentru istoria lui Ștefan cel Mare și pentru istoria Moldovei. Cine a scris introducerea la studiul dumneavoastră? La varianta științifică a lucrării, introducerea a fost scrisă de regretatul profesor Șerban Papacostea în 2005, în primăvara anului 2015, care a avut bunăvoința să se uite peste textul transcris de mine și cu ajutorul colegului Rafael Chelaru de la Facultatea de Arhivistică și peste întreaga lucrare și a fost foarte apreciată. Am semnalat-o cât am putut în mediul academic prin intermediul câtorva articole științifice, inclusiv fragmentele privitoare la români le-am inclus în colecția științifică intitulată Călători străini pe vin țările române, dar doar traducerile în limba română, nu și textul original. Și lucrarea a fost finalizată, varianta științifică a lucrării a fost finalizată în primăvara anului 2015.
Aceasta nu este o carte științifică. Dumneavoastră spuneți că este o carte de popularizare a științei și deplângeți puțin faptul că nu apar mai multe cărți de popularizare a științei. Ele sunt foarte bine primite de public, se vând foarte bine. Totuși, de ce nu apar mai multe cărți, astfel de cărți? Fiindcă apare pe piață, exact cum spuneți dumneavoastră, apar tot felul de amatori sau uneori cu, nu cu cele mai bune intenții, și inundă piața cu tot felul de cărți. Oamenii, publicul își face tot felul de păreri greșite sau chiar ciudate despre tot felul de evenimente istorice, despre tot felul de descoperiri științifice, iar specialiștii publică doar în mediul academic, unde sunt invizibili pentru majoritatea publicului, inclusiv pentru publicul educat. De ce nu apar mai multe? Aici o să încep prin a vă contrazice parțial, și anume, este o lucrare de cea mai înaltă ținută științifică, pentru că la bază are o bibliografie de câteva zeci de pagini pe care cititorul o poate descoperi, așezată puțin mai atipic, și anume într-un excurs bibliografic structurat după capitolele și subcapitolele cărții, care poate fi citit în paralel, poate fi ignorat sau poate fi citit el însuși ca un studiu istoriografic, studiu în care parte în care am încercat să sintetizez și să aduc în fața publicului cele mai recente, respectiv cele mai relevante rezultate ale istoriografiei, inclusiv rezultatele proprii, rezultatele cercetărilor proprii. Stilul în care am abordat acest subiect se cheamă în germană Populärwissenschaft, și anume știință popularizatoare. Este un stil foarte, foarte bine reprezentat în mediile culte din țările vestice, din Germania, din Franța, din Anglia, și există chiar edituri care publică doar așa ceva. De exemplu, în Germania există editura C.H. Beck, care publică astfel de lucrări nu doar pe istorie, și pe literatură, și pe filozofie, și așa mai departe. Și deci sunt lucrări de știință, doar că prezentate într-o manieră mai atrăgătoare. Mă întrebați de ce nu prea apar la noi. Nu apar pentru că solicită timp. Resursa cea mai valoroasă pentru cercetător, astăzi copleșit din ce în ce mai mult din ceea ce se cheamă scientometrie, și anume obligația de a publica în reviste sofisticate, în reviste cu aparent cu impact, dar despre care nu știe nimeni. Dacă revistele în care noi ca cercetători, revistele cu impact în care noi ca cercetători publicăm, înseamnă că rezultatele muncii noastre ar trebui să fie cunoscute pur și simplu, să nu mai fie nevoie de astfel de lucrări de popularizare. Și atunci, bineînțeles că cercetătorul se concentrează, obligat fiind de mai mari săi, se concentrează asupra publicării unor articole de specialitate în reviste de specialitate, și timpul este din ce în ce mai limitat. Până și dar nu există o recompensă academică când scrii o astfel de carte, comparativ cu, eu știu, dacă publici un articol într-o revistă cotată? Acum, pentru articole și pentru cărți sunt anumite punctaje, dar, să zic, o astfel de carte poate valora cam cât un articol ISI, să zic, în punctaje, vreau să zic, strict în punctaje. Eu personal nu cred în științometrie, aia e clar, dar sunt și eu obligat să țin cont de ea, dat fiind faptul că lucrez într-o instituție academică, dat fiind faptul că este de interesul meu să pot promova, și atunci punctele acestea se strâng, să zic așa, doar dacă public în reviste cotate, ISI sau Web of Science sau mai știu eu ce. Sau bine, cel puțin BDI, adică aflate în baze de date internaționale, care sunt și revistele noastre, majoritatea revistelor științifice sunt. Dar, dincolo de asta, pur și simplu trebuie să-ți găsești timpul, este cumva și o datorie a noastră a cercetătorilor, odată la mână, de a aborda subiecte mari, subiecte de impact, și a doua la mână de a-ți găsi timpul să le și prezinți într-un mod atrăgător publicului. Este cât se poate de important. Ori la noi, nu știu, există în cercetarea noastră istorică, există o frustrare din asta enormă. La ce bun să scrii despre
Ștefan cel Mare, să zicem, atâta timp cât există nu știu câte monografii. Păi da, și despre Cruciade există nu știu câte monografii sau tratate și se scrie într-una. Nu înseamnă că dacă René Grouzet a scris despre Cruciade la sfârșitul secolului XIX, nu mai scrie nimeni niciodată despre Cruciade. Din contră, este de datoria fiecarei generații să ia marile teme, să le aducă la zi, prin prisma cunoștințelor acumulate, prin prisma noilor izvoare descoperite, prin prisma cât se poate de subiectivă a interpretării personale. Despre Tudor, de exemplu, despre dinastia Tudorilor, cred că apar anual câte două, trei cărți. Despre Războiul Rozelor, la fel, cred că anual apare, dacă nu anual, dar cel puțin odată la 5, la 10 ani, apare o carte solidă despre Războiul Rozelor și subiectul nu e încheiat. Deci de asta zic, și cercetătorii, mai ales cei tineri de la noi, au obligația morală cumva de a aborda marile teme, de a le aduce la zi și mai ales de a le aduce într-o formă cât se poate de accesibilă marelui public. Că dacă nu, ne plângem că din manuale lipsește narațiunea, dacă din manualele de istorie lipsește narațiunea, păi tocmai de asta, pentru că se stilizează cât se poate de prost, asta e părerea mea și mă asum, se stilizează cât se poate de prost manualele de acum 50 de ani, de acum 70 de ani. Și povestea, pur și simplu povestea, istoria în sine este scoasă. Ai niște fenomene total abstracte, în spatele cărora parcă n-au stat oameni, parcă ele s-au întâmplat de la sine. Nu știu, industrializarea României, Revoluția Pașoptistă. Revoluția Pașoptistă n-a fost așa o entitate de la sine. Au fost niște oameni care au încercat să facă ceva pentru ei și pentru alți oameni. Exact asta lipsește. Marea Revoluție a lui Tudor Vladimirescu. De parcă ar fi fost așa. Nu, deci acum de curând Tudor Dinu a dus la iveală, tot la Editura Humanitas, o poveste foarte frumoasă și foarte umană a Revoluției de la 1821. Și asta este, cum zic, obligația cercetătorilor de a aduce rezultatele cercetărilor într-o formă narrativă, într-o formă povestită și cât se poate de accesibilă largului public. Bună oară, în istoriografia anglosaxonă s-a revenit la istoria narrativă și în ultimii 10-15 ani a suferit un boom, să zic așa, istoria narrativă, istoria povestită. Este de ajuns să vedem seria despre epoca Cruciadelor și ordinele cavalerești și Țara Sfântă, scrise de Dan Jones, de exemplu. Și, mă rog, Helen Castor cu lucrările ei despre reginele și femeile monarh din Evul Mediu sau despre Ioana Dark. Deci genul acesta de istorie narrativă de la noi cam lipsește. Adică cumva o parte din istoriografia noastră a rămas ancorată în școala analelor, care deja în anii 70 era depășită. Jacques Le Goff, unul dintre cei mai de seamă reprezentanți ai școlii analelor, zice cât se poate de clar și răspicat faptul că sau recunoaște cât se poate de răspicat faptul că Ecole d'Annales a fost o etapă a istoriografiei, a fost o noutate absolută în momentul în care a apărut, dar în vremea noastră, zice el, deci asta se întâmpla în anii 70, este vetustă. El pleda pentru istoria totală, adică să scrie despre un subiect tot ce se poate scrie despre acel subiect. Nu să tratezi doar frica în Occident. Că dacă e să te iei după mărturia unui teolog din Normandia secolului XII, care se temea de întuneric, ai avea impresia că toți oamenii din Evul Mediu se temeau de întuneric. Și generalități din astea, sau istoria asta colectivă, istoria asta întunecată, fără chip, asta cumva trebuie depășită. În cartea dumneavoastră ce aduce nou față de istoriografia anterioară? Eu am încercat să expun evenimentul atât în contextul istoric imediat, deci evenimentele diplomatice, politice și militare care au dus la conflict, că dacă aș fi prezentat doar bătălia din Codrii Cosminului, parcă n-avea niciun sens, era așa cumva picată din cer. Deci am în contextul imediat, deci în contextul diplomatic, politic și militar imediat, dar mai ales am încercat, spre deosebire de alte lucrări, am încercat să prezint domnia lui Ștefan cel Mare în cadrul european. Și anume în cadrul central și este european, bineînțeles că acum dacă aș fi prezentat istoria Angliei în a doua jumătate a secolului XV, n-ar fi avut nicio relevanță pentru istoria lui Ștefan cel Mare.
Dar în lucrările anterioare, dacă citești despre Ștefan cel Mare, ai impresia că Moldova era o sferă etanșă în care nu intra și nu ieșa nimeni. Sau dacă cumva încercau să intre turcii, Ștefan cel Mare făcea praf fără să discute. Ori, bineînțeles, nu există, în primul rând că nu existau atunci state naționale, unitare, indivizibile și așa mai departe, ci structurile statale, cu ghilimele de rigoare, medievale, erau niște entități foarte flexibile, care variau foarte, foarte mult și depindea foarte mult de carisma domnului, de puterea lui de a se impune, de a-și atrage factorii aceștia teritoriali, care stăpâneau teritoriile, așa, și în al doilea rând că n-au existat niciodată state autarhice. Moldova nu a fost un stat autarhic. Clar, a fost pe eșicherul politic al Europei de la sfârșitul secolului XV și a avut, că a vrut sau că n-a vrut, a avut relații cu toți vecinii. Tocmai acest context internațional lipsește în lucrările despre Ștefan cel Mare. De pildă, întâlnești în lucrările despre Ștefan, îl întâlnești pe Matia Corvinul. Și foarte clar și răspicat, triumfalist, Ștefan cel Mare îl învinge definitiv și irevocabil pe Matia Corvinul la Baia în 1467. Bine, dar cine a fost Matia Corvinul? Și de ce uneori lupta împotriva lui Matia Corvinul și alteori, în 1475 la Vaslui, de exemplu, a beneficiat de ajutor din partea lui Matia Corvinul? Ce? Cum s-a schimbat? Lucrurile astea nu le găsești. Cine este Mengli Ghirai? Cine este Alexandru Iaghelo? Cine este Bazid al doilea? Nu este Fulgerul cel cu care l-a întâlnit pe Mircea cel Bătrân în Scrisoarea a treia, nici vorbă. La toate întrebările astea am încercat să răspund și mai ales la întrebarea cine au fost cavalerii teutoni și ce au căutat pe teritoriul Moldovei în 1497? De ce? Cum li s-a năzărit așa pur și simplu să vină în Moldova în 1497? Sau vor fi avut ei oarece obligații față de regele Poloniei? Și dacă da, când au fost stabilite aceste obligații? La toate aceste întrebări am încercat să răspund în lucrare și îi lăsăm pe cititor să descopere. Dacă i-am făcut curioși și dornici să afle aceste aspecte. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc și eu.